Bună ziua, doamna doctor Paula Luculescu. Îmi pare foarte bine că ne-ați acceptat astăzi la dumneavoastră în cabinet, pentru că avem un subiect foarte interesant, atât vara cât și, cred că pentru toate anotimpurile, vara, toamna, iarna, nu contează. Înfățișarea femeii, în general, dar și a bărbatului. Dumneavoastră sunteți chirurg estetician sau medic estetician. Spuneți-mi, vă rog frumos, de la ce vârstă se poate apela la dumneavoastră pentru ten? Mă refer la ten. Bună ziua, mulțumesc că ați venit la mine astăzi. Să zic așa, nu este o vârstă de la care putem să îmbunătățim ceva la tenul nostru. E vorba mai mult de modul în care arată tenul. Există tenul uscat, care se ridează mai repede. Există tenul gras, care ne duce mai târziu la riduri. Există mimica feței la anumite persoane, mai accentuată pe un etaj al feței sau pe altul, și astea ne dau cu timpul anumite falduri, anumite riduri, anumite zone cu niște imperfecțiuni care nu ne plac și pe care le putem corecta. Sigur că ne gândim undeva la 30 de ani, la 40 de ani, la 50 de ani, fiecare în funcție de ce ten are și de ce probleme are. Aș vrea totuși să vă întreb de la ce vârstă fetele, poate chiar și băieții, pot începe să folosească o cremă de față și care este cea mai recomandată? Crema de față se folosește mai nou, în zilele noastre, din adolescență, în igiena fiecărui adolescent și în funcție de problemele pe care le pune tenul fiecărui adolescent. Deci undeva la 15 ani începem să utilizăm o cremă ușoară, potrivită tipului de ten și problemelor pe care le are tenul. Bine ar fi după un consult dermatologic sau un sfat avizat. Și cu timpul aceste creme se transformă în funcție de ce dorim și în funcție de cum arată tenul. Un tratament facial pentru corectarea tenului, pentru ridurile care apar, chiar și ridurile de expresie, ce se folosește și dacă doare sau nu doare? Pentru diferite probleme ale tenului, diferite metode de rezolvare. Și anume, pentru ridurile de expresie, și mă refer la ridurile pe care le facem atunci când utilizăm musculatura feței, adică atunci când ne încruntăm, atunci când ne mirăm, atunci când strângem ochii fiindcă ne deranjează soarele sau ne concentrăm. Cel mai frecvent, ridurile din etajul superior al feței, folosim toxina botulinică. Pentru că toxina botulinică acționează tocmai asupra musculaturii care produce acest tip de riduri, o relaxează, mușchii respectivi nu se mai pot, grupele musculare pe care noi le injectăm nu se mai pot contracta și atunci ridurile nu se mai văd. La primele injectări doar se ameliorează și apoi cu timpul chiar dispar pe anumite zone. Și acidul hialuronic? Acidul hialuronic are alt principiu, ne ajută în mai multe situații și anume, produce în primul rând o hidratare. Putem să-l băgăm direct în piele în așa numita mezoterapie, și anume niște înțepături cu un act foarte subțirel în care lăsăm în piele mici depozite de... Mai nou sunt așa niște cocktailuri cu acid hialuronic și minerale și vitamine, ca și cum masca pe care am pune la cosmetică o băgăm direct în derm. Și atunci hidratarea e mult mai bună, efectul e mult mai bun, mult mai vizibil. Următorul lucru care îl putem face cu acidul hialuronic, să corectăm niște riduri, niște falduri, de exemplu, șanțurile nazolabiale sau șanțurile care le facem după o vârstă când se lasă obrazul sau atunci când ne coboară colțurile gurii, le susținem puțin cu acid hialuronic. Deci are atât efect de hidratare, efect de umplere și de susținere. Care este frecvența cu care se pot face aceste injecții? Da. La toxina botulinică e foarte clară situația, ține undeva între 4 și 6 luni.
în funcție de fiecare persoană. Pur și simplu, după 4 luni, mușchiul își reia contractilitatea și încet, încet, la 6 luni, ajunge la contractilitate maximă și ridurile se reformează. Sigur că nu dintr-o dată, nu brusc, dar încet, încet, după exersări repetate, ele apar, le observăm și atunci putem alege să venim sau nu să refacem tratamentul. Nu se întâmplă nimic dacă mulți pacienți întreabă ce se întâmplă dacă nu mai fac sau dacă nu mai vreau să fac. Nu se întâmplă absolut nimic, pur și simplu mușchiul își ia contractilitatea, ritmurile apar din nou, nu cade, întreabă, nu o să-mi cadă fața. Nu se întâmplă așa ceva, din contră, perioada în care fața a fost injectată e un minus al vârstei, adică, cum să spun, ridurile rămân un pic în urmă cu perioada respectivă cât ele n-au fost lăsate să se adâncească. La acidul hialuronic e puțin diferită situația, în sensul că în funcție de densitatea și de cum este preparat acidul hialuronic pentru diferitele probleme care le discutam, sunt diferite viscozități, densități care au timp de absorpție diferit. Și anume, cel mai subțire pentru ridurile subțiri și fine care se bagă undeva în dermul mai superficial, ca să nu se vadă, e mai fluid și cu densitate mai mică și atunci se și absorbe mai repede. Acidul hialuronic, de exemplu, cel mai dens, cel mai puternic și care îl folosim pentru contur, de exemplu, să ne conturăm pomeții, sau să ne conturăm ovalul feței. Este un acid hialuronic dens, se bagă profund, chiar deasupra periostului, pe schelet, și atunci el ține mult, ține 1 an jumate către 2. Între acesta și cel fluid de care vă ziceam, care ține 4-6 luni, e o plajă de exemplu, cel de buze ține 10-12 luni. Mai este unul care ține 8-10 luni. Mai este ultra deep, un mai profund, mai viscos, care ține 1 an și 2 luni aproximativ. Iarăși aproximativ spun pentru că depinde de fiecare organism în parte și depinde dacă este injectat prima dată sau au mai fost injectări și sunt doar retușuri. Întotdeauna la reinjectări și la retușuri timpul de acțiune e prelungit. În cazul în care o persoană se injectează cu botox sau acid hialuronic, există ceva restricții în sensul că nu se mai poate merge la cosmetică pentru un masaj facial, un tratament facial, expusul la soare? Restricțiile ar fi cam astea. La toxina botulinică, afecțiunile neurologice de tip miastenia gravis sau boli neurologice nu prea se indică tratament cu toxină botulinică. Mai mult decât atâta, la femeia însărcinată nu se indică toxina botulinică. Nu s-a descoperit că ar fi neapărat o problemă, nu s-a putut demonstra, dar se consideră că oricum la femeia însărcinată fața se schimbă puțin în timpul sarcinii și că toxina botulinică își are rostul după încheierea perioadei de maternitate. După injectare, la toxina botulinică, 4 ore trebuie substanța să rămână pe locul, pe grupele musculare unde a fost injectată, în 4 ore ea se fixează, pentru a nu migra pe alți mușchi și să ne trezim cu descrisele, accidente de tipul că migrează pe ridicătorul palpebral și atunci coboară pleoapa. Și atunci avem o fantă oculară mai mare și una mai mică, asimetrie, sau asta se poate întâmpla. Și atunci, ca să stea acolo 4 ore și să nu migreze de acolo, nu avem voie să mergem la sport în după masa respectivă, nu avem voie să mergem la cosmetică în după masa respectivă, nu avem voie să facem masajul feței, demachiere prea amplă sau lucruri de genul ăsta. Să nu fie, sigur, procese inflamatorii în zona injectării. La acidul hialuronic nu sunt restricțiile astea, doar că se recomandă să nu ne expunem la ultraviolete de tip solar sau chiar și de tip
cele de la soare, eu știu, să nu facem înainte de a pleca în concediu la mare, să-l facem după. Fiindcă în prima lună tot așa se fixează și atunci e bine să nu avem ultravioletele cu acțiune directă pe zonele injectate. Ce fel de proceduri mai efectuați la cabinetul din Deva? În afară de aceste injectări pentru frumusețea doamnelor, avem un laser cu lumină intens pulsată care face epilarea definitivă. Același laser mai face rejuvenarea feței și stopează cuperoza pentru doamnele care au asemenea probleme. Peelingurile chimice, iarăși, sunt proceduri care sunt solicitate. Mezoterapia, o procedură iarăși care o preferă doamnele. Cam astea. Operații de înfrumusețare, de exemplu, implant cu silicon, liposucție. Spuneți-mi în ce măsură sunt periculoase, pentru că la urma urmei este decizia pacientului sau a femeii, fiecare în parte, dacă dorește sau nu să le facă, și în ce măsură liposucția se vede, ameliorează, dar trebuie ținut un regim special pe urmă și în cât timp se reface stratul de celulită? Intervențiile estetice de care mă întrebați se pot face, numai că sunt intervenții la cerere și pe care Casa de Asigurări nu le decontează și atunci ele sunt în regim de contracost. Apropo de liposucție, se face după intervenție, e bine de ținut o dietă, se face o cură hidrică, se beau multe lichide, trebuie un masaj al zonei lipoaspirate pentru că grăsimea lipoaspirată este o manevră oarbă care poate să lase mici imperfecțiuni de tipul denivelărilor și atunci după se face un masaj ca să uniformizeze cât mai bine zona lipoaspirată. Apropo de a se reface, mă întrebați grăsimea pe locul lipoaspirat. Chiar în locul în care lipoaspirația a fost făcută, nu se reface cu predilecție, pentru că acolo se face sub piele, de unde a fost lipoaspirată, o cicatrice care arată, de exemplu, pe abdomen ca un corset, cumva. Ea nu e elastică și destul de tonică, ține un pic, chiar ține un pic burtica, dar sigur că dacă persoana respectivă mănâncă mult și se îngrașă, dacă ia în kilograme, pune peste tot. Dar nu neapărat cu predilecție în zonele respective. Și de implantul de silicon. Se ține cont de statura pacientei, sunt poate unele care doresc un implant foarte mare și se realizează în acest caz sau nu se realizează, efectuat și o ridicare a glandei mamare pentru cele la care totuși s-a lăsat după o alăptare, probabil. Există catalogele cu implante de silicon și sunt foarte multe dimensiuni și forme. Sunt multe mărimi. Dimensiunile sunt în funcție de toracele și statura fiecarei persoane în parte. Un torace este mai lat, un torace este mai lung, la fiecare ce îi se potrivește. Mai mult decât atâta, în legătură cu dimensiunea sau cu volumul implantului de silicon, implantul se alege întotdeauna în funcție de situația locală. Adică, o pacientă care n-a născut, n-a alăptat, nu are deloc glandă, nu o să îi poți pune o proteză de silicon de un volum foarte mare, pentru că nu încape. Și atunci se măsoară, se fac niște măsurători, determin cam ce volum ar încăpea acolo. Bine, sigur că și în funcție de ce își dorește ea, dar numai în anumite limite se poate.
Sunt multe paciente care vin și spun vreau, eu știu, așa sau ca alea sau ca cu poză sau... Nu se poate chiar așa. Deci în funcție de cum ești făcut, poți să mai ameliorezi, să mai crești, să mai apropii, să mai rotunjești, dar nu să faci ceva cu totul diferit. Nu. Și atunci sigur că se măsoară și este mărimea potrivită. Cine înțelege ce se poate face bine, cine vrea altceva, nu ai cum să îi faci și atunci, din cauza că te operezi fiindcă îți dorești ceva, dacă ai în minte exact ce-ți dorești și nu ți iese așa cum ai vrut, mai ales că e contra cost, mai ales că e o intervenție chirurgicală pe un organism sănătos practic, deci n-ai fost nevoit să te operezi. Sunt dezamăgite și nu mă feresc. Și eu și cred că toți colegii se feresc de pacientele de genul ăsta. Spuneți-mi, sunt periculoase? Periculoase în măsura în care orice intervenție chirurgicală e periculoasă, adică periculoasă. Există un risc la toate, există un risc al anesteziei, există un risc al oricărei intervenții chirurgicale, de o alergie, de o infecție, de o sângerare, de un hematom, nu mai mult decât altele, decât atâta că, de exemplu, există proteza de silicon ca și corp străin. Sigur că sunt din ce în ce materiale mai bune, nu e mai rău decât, de exemplu, un stent care ți-l pui sau o proteză de șold care ți-o pui. Nu e ceva în plus sau ceva mai rău decât asta, atâta că alea ți le pui că ești nevoit ca să-ți fie mai bine și asta ți-l pui că e un moft. Că e un moft, da. Asta e diferența. Și fiindcă e un moft și ți l-ai dorit cumva ăla, ca să fii mulțumit și să te bucure, trebuie să-ți iasă cum ți-ai dorit. Și atunci de-aia aici trebuie foarte bine stabilit între pacientă și medic cum ți-ai dorit. Și dacă tu dacă poți înțelege ce vrea pacienta și dacă poți face ce și-ar dori ea. Apelează bărbații la procedurile de chirurgie estetică? Într-un procent mult mai mic decât doamnele, dar da, avem și bărbați care... Și ce-și fac ei? De exemplu, sunt bărbați care vin și își fac epilare definitivă după un anumit model care și-l doresc, al bărbii, al mustății, al părului de la ceafă. Sunt bărbați care vin și își fac proceduri de injectare pentru riduri. Din nou, mult mai puțin decât doamnele, dar am avut. Spuneți, în comparativ cu anul trecut, cu 2 ani sau chiar 3 ani, a crescut numărul persoanelor care apelează la medicosteticean sau nu? În mod sigur a crescut numărul persoanelor care își fac injectări cu destul de mult în ultimii ani, în detrimentul chirurgiei. În detrimentul chirurgiei estetice, da. Un lifting facial, o operație de lifting facial, spuneți-mi în ce măsură este periculoasă? Am auzit că în urma unui asemenea proceduri, fața rămâne așa ca o mască. Pur și simplu mușchii parcă paralizează, nu se mai poate zâmbi, poate chiar și un an de zile sau râde pentru că te ține. E adevărat? O mică schimbare este, dar nu chiar că nu pot zâmbi un an de zile, nu. Imediat postoperator, imediat înseamnă, o lună, 2 săptămâni, oricum ai fire și sigur că te țin, te strâng, le simți. Și după aia probabil încă vreo 2-3 săptămâni până când te obișnuiești cu noul echilibru și cu noile linii de forță se simte, dar nu paralizează musculatura nici în caz, nu. Cu cât întinerește o astfel de operație? Depinde de fața fiecăruia și de forma feței fiecăruia, dar rezultatele sunt bune, până la 10-15 ani de pe față se văd, da. Și cât timp durează? Nu operația în sine, cât timp se menține fața? Efectul. Păi efectul tot așa, durează mult timp, adică nu pot să spun că îmbătrânirea feței se oprește, nu se oprește, dar din nou pornim îmbătrânirea lentă de la o vârstă dată în urmă cu 10-15 ani și atunci beneficiul ăsta câștigat cu care mergem în față tot timpul.
În general, ne temem de injecții. Deci, cred că toată lumea, probabil și medicii, se tem de injecții. Cu atât mai mult injecțiile care se fac la față. Sunt și, probabil, foarte sensibile și atenția medicului trebuie să fie mult mai mare. Dar pentru a spulbera orice semn de îndoială, pentru a da curaj doamnelor de acasă care își doresc măcar 2-3 ani să șteargă de pe chip, eu v-aș ruga să ne arătați efectiv, stau eu cobai, să ne arătați efectiv cum se injectează cu toxina botulinică, dacă bineînțeles sunteți și dumneavoastră de acord. Da, de acord. Și pentru a vedea dacă doare sau nu doare. Eu sunt cam fricoasă, dar încercăm să vedem. Spune dumneavoastră la sfârșit. Indicațiile acidului hialuronic sunt volumizarea pomeților, tratamentul cearcănelor, corecția șanțurilor nazolabiale, a ridurilor marionetă, rejuvenarea și mărirea de buze, refacerea liniei mandibulare, precum și tratamentul ridurilor dinamice adânci în combinație cu toxina botulinică. Vă rog să vă întindeți. Este frica. Anestezie se face? Ceva trebuie să fie. Facem anestezie, să zicem așa, un fel de anestezie locală a frigore, adică vom ține un pic de gheață acolo, ca să nu fie înțepăturile noastre foarte dureroase. Nu face așa. Bă, dar ce să iau pentru tuse, doamna portor? Nu mai știu ce să mai fac. Nu aveți spray. Ba. Da, mi-e frică, nu mai vorbesc. Nu pot să spun că n-am mai făcut asta niciodată, dar mi-e frică, de fiecare dată mi-e frică. Ce facem? Ok. Ce vreți dumneavoastră să facem, numai să nu doară? Ok. 3 și 3. Într-o perioadă veneam în fiecare lună. În fiecare 2-3 săptămâni eram o dată pe lună. Și nu mi-era frică. Mă obișnuisem cu
înțepătură, cu durere. Acum n-am mai fost de când, de primăvară. Atunci când a fost împreună? Cred că nu mi-a fost altă dată. Mie primăvară n-am fost și acum deja a început să mi se facă frică. Să spuneți unde și ce faceți, știți? Ca să se... Facem dezinfecția zonelor pe care intenționăm să le injectăm, și anume o să punem toxină botulinică pe mușchiul orbicular ca să scăpăm de binecunoscutele riduri la gâștei. Și anume sunt 3 puncte de injectare pe partea externă a orbicularului ochiului și o să obținem, efectul se instalează lent între a doua și a 7-a zi de la injectare și vom obține un pomete de stins. Folosim un spray de xilină care îl lăsăm puțin pe loc, care ameliorează durerea înțepăturii. Aici avem gheața. Avem gheața de acolo. Nu pot să țin anelor. Să ne spuneți dacă v-a durut. Nu pot să spun că n-a durut deloc, dar este ceva suportabil. Dacă eu spun că e suportabil, atunci sigur este, e foarte fricoasă și efectul este... Da, efectul o să-l vedem între a doua și a 7-a zi, așa cum spuneam. În mod sigur o să vă placă, se va relaxa toată zona, ochiul o să aibă altă deschidere a unghiului extern, colțul sprâncenei se ridică puțin, pometele se întinde, fața are alt aspect imediat. 4 ore, cum ziceam, nu vă duceți la cosmetică, la sport, nu faceți masajul feței, nu vă culcați cu fața
Deci nu cu fața în jos. Nu cu fața în jos sau pe 4 ore. 4 ore. Pe urmă se poate. După care nicio restricție, se poate vedea că nu rămân urme deosebite, doamna imediat după injectare. Se și numește procedura de pauză de prânz, pentru că durează puțin și nu trebuie să-ți întrerupi activitatea ca să-ți faci injectarea. Ați văzut că substanța vine într-un flacon sub formă de pulbere, care se dizolvă cu sec fiziologic într-o anumită cantitate. Și tot așa sunt un număr de unități care se injectează pe grupele musculare care le stabilim dinainte. Ne vorbeați mai înainte de o epilare definitivă. Aș vrea să ne prezentați aparatul și efectiv cum funcționează. Aparatul este cel care îl vedeți aici. Este un laser cu lumină intens pulsată, așa numitul IPL, și care funcționează după următorul principiu. Raza de laser respectivă, lumina respectivă, este atrasă de pigment, de zonele pigmentate și respectiv de pigmentul din rădăcina firului de păr, despre care vorbim noi. Energia descărcată pe foliculul pilos, pe rădăcina respectivă, distruge rădăcina. La o primă ședință mor firele de păr care sunt în faza de creștere. Firele de păr care sunt în anafază nu mor, sunt afectate, cresc mai încet, sunt mai subțiri, dar nu mor. Și atunci pe ele le prindem în faza favorabilă la următoarea ședință, deci trebuie mai multe ședințe. Din nou, numărul de ședințe e variabil de la persoană la persoană, după profilul hormonal, după problemele pe care le are, după genul de păr care îl are. Merge mai bine părul închis la culoare din cauza faptului că e bogat în pigment față de părul deschis la culoare, de părul blond. Aparatul are o pedală pe care noi o acționăm în momentul în care suntem pregătiți și se emite raza laser respectivă. E un flash luminos puternic, motiv pentru care folosim acești ochelari de protecție, o pereche medic, o pereche pacientul. Senzația este, toată lumea întreabă dacă doare, senzația este un fel de furnicătură, o căldură locală. E posibil ca zona să se înroșească puțin, aproximativ 2 ore, după care pielea se liniștește. Și de ce zicem asta despre piele? Pentru că și în piele avem pigmenți, aparatul nu este foarte selectiv, adică energia se descarcă și pe pigmentul din piele cât de cât și atunci de aia cel mai bun rezultat îl au doamnele cu pielea albă și părul mai închis la culoare, că atunci pielea nu e foarte afectată și firul de păr are multă energie descărcată pe el și atunci efectul este bun. Sigur că aparatul are diferite intensități și diferite programe pentru diferite tipuri de piele. Nu înseamnă că nu putem trata și pielea greolă. Ba da, cu un alt program al aparatului. Numai că nu avem aceeași eficiență. Numărul de ședințe undeva între 8 și 10 ședințe, cu intervale inițial la 4-6 săptămâni, care apoi se răresc din ce în ce mai mult pentru că firul de păr nu mai are putere, ele sunt din ce în ce mai rare, cresc lent și ajungem așa încât pacienta revine la cabinet, să zic, cam de 3 ori pe an pentru câte o ședință de întreținere. Da. În timpul în care pacientele beneficiază de această procedură, cu 7-10 zile înainte de procedură, nu pot merge la solar, nu pot merge la soare să se bronzeze, deci e o procedură care e destul de incomodă vara, din acest motiv, pentru că agresăm dermul care e deja încărcat de raza de laser care noi am aplicat-o. Mai mult decât atâta, nu putem face proceduri de epilare chimică 48 de ore după procedură și nici cu ceară. Deci nu putem aplica pe zonele tratate, tot din cauza agresionării dermului. Pentru peeling facial, spuneți-mi, se poate merge la plajă sau se face după zilele de concediu? După zilele de concediu, mai mult decât atâta, de fapt, sezonul peelingului este toamnă, iarnă, primăvară. Deci, și câte ședințe? Ocolim
ocolim vara categoric pentru peeling. Există peelingul laser, există peelingul chimic. Peelingul chimic depinde de care substanțe folosim. Avem acolo un anumit tip de peeling chimic cu acid glicolic. Există peelingul chimic mai profund, cu acid tricloracetic, îl putem face și pe acesta. Cu cât e mai blândă substanța, cu atât trebuie mai multe ședințe. La acidul glicolic 6 ședințe, la acidul tricloracetic 4 ședințe. Se pot face și mai puține, dar nu se vede efectul. Cel mai bun efect este probat la numărul de ședințe pe care vi l-am spus. Da. Datorită procesului de îmbătrânire, acidul hialuronic și colagenul din piele se diminuează în timp, rezultând o pierdere a volumului și tonusului pielii cu apariția ridurilor statice, la toate acestea contribuind și căderea gravitațională a țesuturilor. Astfel, se accentuează șanțurile nazolabiale, ridurile marionetă, buzele își pierd volumul și conturul. Soluția ideală pentru combaterea acestor semne de îmbătrânire este înlocuirea pierderii prin injectare de acid hialuronic.